Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi facem Sunt sclavul lui Ionuț pentru 24 de ore. Practic e războiul mea. Da, mă, și Știți că în partea întâi a fost el sclavul. Acum e rândul meu. Bă, Canalul meu. eu zic să începem, nu? Da. Alo, sclavul. Acum vreau și eu că la orice om, la cămașă vreau și eu. În cămașă? Da, fiindcă eu sunt sclavul meu. Hai la cămașă. Să vă da gama. Bă, nu interesează dacă ai. Și dacă nu ai, trebuie să te duci să cumperi. Acum? Nu, mâine. Mă duc să-l caut să vă da gama. Hai, du-te și cauți. Da, mă, mai merge așa, la cămașă. Da, bă, da, e bun. Bă, știi ce vreau? Dar vezi că n-am control de ea. Nu, bă, știi acum ce vreau de la tine? Zi. Să-mi aduci și mie un ceai. Ceai. Da. De la magazin vreau cald. Gata, boss. Hai. Păi nu rămâne așa, fraților. Știi cum mi-a făcut bine mie în prima parte? Îi zic că i-am luat ceai cu lămâie. Păi și ce ai pus acolo? Sare de lămâie. Ia, arată. Să duc eu un băț. Eu nu știu, după 26 de ore. Ți-am adus ceaiul frumos. Cu ce? Era coadă, mă, acolo la... Ține-l. E cu extra lămâie. Hai cu ăsta. Aici, măsuța. Măsuța e aici. Hai, pune acolo ceaiul. Păi ține-l măcar. Hai cu măsuța. Ridică. Lasă aici. Așa. Și acum de ce vrei să ridic eu Pablo acolo? Bă, cu ce e ăsta? Cu extra lămâie. Ia-l ăsta. Ia-l. Te duci acum în magazin să-mi iei ceai, nu? Da. Și vreau și ceva dulce. Ce? Bă, dacă ai din aia crema, știi, la aia cu biscuiți unde e crema, poți să dă dulce, nu? Te duci? Dacă nu, dacă e și ăla prost, pedeapsă mai mare. Hai, te aștept, că am zis că am o pedeapsă pentru el. Zic că a picat de mâini. Zic și mi-a picat de mâini mele. I-am luat omului ceai, un pachet de biscuiți. Bă, am vrut eu să fac curat mișcare de ceai de jos. Serios, mă? Am vrut eu să fac curat. Am vrut să duc ăsta acolo și a picat de mâinile mele. Bă, nu am vrut. Vin și arunc ăsta pe tine. Ane-și, boss. Desfă aia, hai, desfă. Ha, mă, repede! Ia să-și filmeze. Ia biscuite și când să mănânc. O, așa. Îți place? Nu suntem aici. Nu ai timpul să verifici. Da, mă, și mai merge. Așa. Ce prosum, bă. Ia de ce ai făcut acum, de-mi dă sfârșitul. Nu are nimic. Bă, lasă telefonul ăsta la mine, adu-l la mine, hai. Ai luat telefonul la mine aici. Apucă-te și șterge pe acolo, hai. Șterge! Păi cu ce? Cu ce să Am știu? o cârpă, mă, boule! O cârpă, nu știi? Ia uite ce s-a făcut. E bun, nu? Aruncăm încă una. Lasă aia, hai. Ia mă, cum să spăl și ție ciurat. Din greșeală, nu?
Da, din Mișel. Bă, am terminat biscuiții ăștia. Acum adu-mă doar să fac ciocolată. Ai auzit? Bun, deștept. Vrei și de o gură? Nu trebuie. Hai. Nu mă duc cu tine. Bun, bună și întrebarea asta. Bună. Au! Ce-au făcut băieți? Bă, nu am vrut. Nu știu cum scap cu dreapta asta, boss. Niciodată nu știu cum scap cu dreapta asta. Bă, nu am vrut. Au scăpat, din mâna mea a scăpat. Du-te și ia mopul și ia stand. Dă-te mai așa pe de scap cu dreapta asta. Poate invers. Bă, omule, adu mopul. Mă duc eu până afară. Ha, bine. Ești nebun la capsulă, nu? Dacă vine mă ta, te moare aici. Aha, eu să mă vin. Cine a zis să filmăm, tu ești sclavul meu. Dar n-am zis cum să faci așa, boss. Bă, vreau să te alasă. Vreau să strâng acest vlog. 50 de like. Și revenim cu partea a doua. Tot așa, nu? Păi asta e partea a doua, mă. A, da, partea a treia, revenim cu partea a treia. Dar eu ți-am făcut așa cum e sclavul meu. Ia fete. Ce mai asta? Nu? Știu unde e rugul, la colț. Bă, mă auzi, vreau să-mi speli și mie Adidas și să plec și eu. Cam și eu treabă. Bine. Hai, vreau Adidas și pe aici să mă speli. Aici? Da, nu. Hai, vreau să le speli. Să văd eu cu ochii mei. Aici să le duci. Da, da, bă. Hai. Hai, sclavul, spam. Nu dă de aici, nu dă de aici. Da, mă. Că e plas. Așa, vezi că știi. Nu, că am avut și eu din asta. De-aia eu am avut din alea. Nu fake-uri. Cam asta a fost totul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să stream la acest vlog 50 de like-uri. Bă, eu zic că ai noroc, bă, că trebuie să plec eu. Da, mă. Ai noroc. Ne vedem la următorul vlog. Pa, Pa, pa! pa.